O să ne jucăm acest jocul este minunat. Eu mai am început de mult, numai că am început cu voi acum și că m-am gândit să filmez așa un videoclip cu voi. Nu vreau să mai fac așa. Dar nu. Să dau așa, ca să pot să apăs pe X. N-am de gând să fac ceva aici. Nu cu asta, pentru că s-ar putea să fac ceva. Dar m-am uitat la o publicitate dacă nu dădea, dar n-am. O să Mateu. O să-i facem sprânșene. Și am să dau cu ruj. Ruj deschisă. Dar puteam acolo alte alegeri. Eu am să rămân așa. Uitați-vă la publicitatea asta, o să fie foarte drăguță la final. Fiți atenți, numai. Dar o să vedeți poza de profil, de profil. Am vrea să fie gata pisicuța, o să vedeți ce frumos e. Uitați. Sunt de să ne stat și de aici nu mai fac. Ce drăguță e. N-am pescând cam mai așa. Dar am să dau un publicitate pentru asta. Așa. Chiar să-i fac eu colierul. Nu poate e pe jocul ăsta să-i facă. E fain. Uitați-vă din ce am transformat-o în ce am transformat-o. Chiar este foarte frumos acest joc, numai că acum o să ne jucăm și altul, numai că o să-i cusum aici. Și de aici nu mai ne jucăm. Acesta n-am văzut clipuri pentru că ne mai jucăm încă ceva. Adică noi mai avem niște jocuri pe aici, numai că noi din ele o să ne jucăm. Stați acesta. Numai că un videoclip s-a dus, așa că toată lumea, ne vedem data viitoare.